Nu mă dau smeu, nu mă văd zeu. Habar n-aveau ce vorbeau, ne-au subestimat. Sperau să fim roboți ușor de programat. Să stăm cu turma, râzând le-am arătat degetele mijlocii, cum ne-a învățat Tupac. Uită-te acum la noi, cum se învârte roata. Fanii mafia mai mult decât armata. Conducătorii să ia clară amenințare, că acum majoritatea avem vârstă de votare. Oglindă, oglișoare, fără supărare. N-am nicio întrebare, știu că am trupa cea mai tare. Românie, fă gălăgie, nu o să mai vezi Polani cu acea biografie. De pe stradă, în 2 decade, știm cine ne susține de la rău până la bine. Și doar pentru că n-am dat niciodată înapoi, trompetele se cânte pentru noi. Se cântă pe strada mea, se cântă pe strada mea, se cântă trompetele, să acopere liniștea. Se cântă la sfinții, se cântă la răsărit, se cântă trompetele, să acopere reușit. Se mișcă toți lungi în viitorul, unde am ajuns de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele se cânte că n-am avut nimic. Care echipa în doua, sunt pe platformă, cu pumnii ridicat, în mare formă. Câte un joker, înțigă un broker, eu merg înainte ca fiș în fața de poker. Nu mă dau smeu, nu mă văd zeu, porn medalii adânc în sufletul meu. Că am văzut dincolo de orizont, doar că singura ieșire și gata, fost zigăt pe front. Și-am plecat la război, noi trei, am văzut pe anii buni din anii grei. Și cel mai important, cea mai mare reușită, am făcut într-adevăr oamenii să simtă. Și zic unii că avem har, că e extraordinar. Suntem rău necesar, facem trompetele să cânte iar și iar și iar. Se cântă pe strada mea, se cântă pe strada mea, se cântă trompetele, să-l acopere liniștea. Se cântă la sfinții, se cântă la răsărit, se cântă trompetele, să anunțe că am reușit. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul, unde am ajuns de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Șmecher dacă știi ce înseamnă, mulți înțeleg altceva. Asociază mai mereu cu smartoiala. Dacă ești bun pe asta poate să fie și ea, dar înseamnă să fii taur comun pe treaba ta. Și mai dăm câteodată peste câte un prost care vrea să pară superior și nu are rost. Să-l întreb ce a făcut notabil, nimic probabil. Să stea în picioare peste timp valabil. Ai atins inima cuiva când ai zis ceva. Facem asta și acum, de la 15 ani. Dintr-un mediu turbat, fără părinți, cu bani. Bucurați, nu puțin, ne-am făcut titani. București, underground pe viață, cu sufletul tare și fără lacrimi pe față. PTM, nu apare pe sticlă, că avem sânge în vene, șmecherie reușită. Se cântă pe strada mea, se cântă pe strada ta, se cântă trompetele, să-l acopere liniștea. Se cântă la sfinții, se cântă la răsărit, se cântă trompetele, să anunțe că am reușit. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul, unde am ajuns de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Habar n-aveau ce vorbeau, ne-au subestimat. Sperau să fim roboți ușor de programat. Să stăm cu turma, rezen le-am arătat degetele mijlocii, cum ne-a învățat Tupac. Uită-te acum la noi, cum se învârte roata. Fanii mafia mai mulți decât armata.
Conducătorii să ia în clară amenințare că acum majoritatea avem vârstă de votare. Oglindă, oglinjoară, fără supărare. N-am nicio întrebare, știu că am trupa cea mai tare. Românie, fă gălăgie, n-o să mai vezi Polani cu așa biografie. De pe stradă, încă o decadă, știm cine ne susține de la rău până la bine. Și doar pentru că n-am dat niciodată înapoi, trompetele să cânte pentru noi. Să cânte pe strada mea, să cânte pe strada ta, să cânte trompetele, să-l acopere liniștea. Să cânte la asfințit, să cânte la răsărit, să cânte trompetele, să-l acunte cam reușit. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul. Unde am ajuns, de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Ca Rocky Balboa, sus pe platformă, cu pumnii ridicați, în mare formă. Râde un joker, insistă un broker. Eu merg înainte, afli și-n fața de poker. Nu mă dau smeu, nu mă văd zeu. Por medalia adânc în sufletul meu, că am văzut dincolo de orizont. Doar că singura ieșire, frate, a fost direct pe front. Și-am plecat la război noi trei. Am mers către anii buni prin anii grei. Și cel mai important, cea mai mare reușită, am făcut într-adevăr oamenii să simtă. Și zic unii că avem har, că e extraordinar. Sunt erou necesar, facem trompetele să cânte iar și iar și iar. Să cânte pe strada mea, să cânte pe strada ta, să cânte trompetele, să-l acopere liniștea. Să cânte la asfințit, să cânte la răsărit, să cânte trompetele, să-l acunte cam reușit. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul. Unde am ajuns, de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Șmecher dacă știi ce înseamnă, mulți înțeleg altceva. Asociază mai mereu cu smartoiala. Dacă ești bun pe asta, poate să fie și ea. Dar înseamnă să fii taur comunal pe treaba ta. Și mai dăm câteodată peste câte un prost care vrea să pară superior și nu are rost. Să-l întreb ce a făcut notabil, nimic probabil. Să stea în picioare peste timp valabil. Ai atins inima cuiva când ai zis ceva. Facem asta și acum, de la 15 ani. Dintr-un mediu turbat, fără părinți cu bani. Bucurați cu puțin, ne-au făcut titani. București, underground pe viață, cu sufletul tare și fără lacrimi pe față. Pe temei, nu apare pe sticlă, că avem sânge în vene. Șmecherie reușită. Să cânte pe